Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava paraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Când mântuirea vine din pântec. Este important să înțelegi, fratele meu și sora mea, că unele lucruri vor veni în lumea aceasta prin tine. Este un adevăr așa de important că dușmanul s-a asigurat să mulți copii al lui Dumnezeu să nu știe acest lucru. Te întreb, tu ca și om, pe că ești bărbat femeie, cum ai venit pe pământul acesta? Ai ieșit dintr-o persoană, dintr-o ființă umană. N-ai coborât dintr-un copac, n-ai fost adus de o barză, da? Nu a venit un înger din cer, te ținea te-a înfășurat în ceva, nu. Chiar Dumnezeu, când a vrut să vină în lumea aceasta, a ieșit să nască dintr-o femeie. Trebuie să înțelegi, există lucruri care vor veni în lumea asta prin tine. Mă întorc la femeia din Sunem. Biblia zice 2 Împărați 4 cu 20 și 32. 2 Împărați 4 cu 32. Când a ajuns Elisei în casă, iată că murise copilul culcat în patul lui. Unde era patul lui? În camera de sus. Deci, camera care această femeie în trecut a construit, a zidit, este locul unde acum se va întâmpla o mare minune. Este locul unde acum, în ziua rea, când moartea a lovit, este locul care va fi refugiu. De unde va veni scapare? Scapare, eliberare, nu a venit că s-a dus ea, l-a dus la un templu, l-a dus la nu știu unde, nu. În propria ei casa era un loc acolo. La prima înviere chiar, aici citim Elisei, că dacă mergem la Ilie, este chiar Ilie care zice, dam copilul. Și Biblia zice, s-a urcat cu copilul până acolo. Ea a fost inspirată, deja s-a dus, a pus copilul în camera de sus. La prima înviere, văduvă, este Ilie, nu văduvă care a dus copilul în camera de sus. Ilie vine, ia copilul, zice, dam copilul tău, ia copilul și se duce în camera de sus cu el. Când coboară de camera respectiv în casa cu era văduvei. Când se coboară de acolo, fiul ei zice, ia-ți fiul. Soluția a venit din casa ei, dintr-o cameră din casa ei. E exact același cameră care Domnul Iisus zice, iar când te rogi, intri în camera ta, închide ușa. E camera unde se întâmplă minuni. Dar diavolul este șiret. A introdus tot fel de învățături, tot fel de confuzii legat de rugăciune. Și mulți copii al lui Dumnezeu nu sunt conștienți de existența camerei respectiv, nu intră niciodată acolo, se roagă mereu în afara acestei camere și n-au rezultate și zic că rugăciunea nu funcționează. Și rugăciune devine, întâlnirea de rugăciune, cea mai dezertată întâlnire din întâlnirile creștinilor. Vorbesc din experiența, lucrurile nu s-au schimbat deocamdată, da? Ne rugăm să se schimbe. Intre în odăița ta. De ce el, când i s-a dat copilul mort, de ce nu s-a rugat acolo? De ce l-a urcat în camera de sus? Biblia e o carte spirituală. Și împăratul și împărăteasă care ești tu, trebuie să cercetăm, să vedem ce ne zice Scriptura acolo.
Iată că merge în camera de sus. Și Biblia zice așa. Elisea a intrat și a închis ușa după amândouă și s-a rugat Domnului. S-a suit și s-a culcat pe copil și a pus gura pe gura lui, ochii lui pe ochii lui, mâinile lui pe mâinile și a întins peste el. Trupul copilului s-a încălzit. Elisea a înțeles un lucru. Eu mă rog să vină viața, dar acea viață va veni prin mine. Ai, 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 ai. De aceea se pune peste copilul. Mă rog, dar sunt conștient că viața aceasta nu în înger o să vină, dar prin mine o să vină. Vezi, când înțelegi de unde vine răspunsul, atitudinea ta este diferită. Abordarea este diferită. Când înțelegi că tu ești vasul, faci ca vasul care ești tu să nu fie izolant, dar să fie conducător. Nu așa? În domeniul electricității există izolant și există conducător, adică unde curent electric trece repede. Când tu, de exemplu, înțelegi că, ok, ce mă rog eu acum? Prin mine o să vină. Ai o altă atitudine, pentru că zici, ok, dacă am emoții, dacă am stări care sunt izolant, să circule puterea lui Dumnezeu, nu se va întâmpla nimic, pentru că ești conștient că vine prin tine. Se ruga la Dumnezeu, de așa că răspunsul va veni din pământul care este trupul lui. De aceea pune trup peste trup, gura peste gura lui. Și copilul s-a încălzit. Ai, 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 ai. Frate Glenn, deci unele rugăciuni nu văd răspunsul că n-am înțeles că vin prin mine. Cineva întreabă, cred. Sau eu am întrebat. Dar cred că cineva întreabă. Și te las singur să găsești răspunsul la această întrebare. Eu îți prezint doar anumite scripturi și tu să cercetezi. Există această concepție că rugăciunea este doar o poștă spirituală. Te rogi, cineva scrie rugăciunea ta, pune într-un plic spiritual, înger duce sus, se dezvăluie acolo și aștept răspunsul. Ascultă, unele răspunsuri vin așa, chiar vin din cer. Dar ascultă-mă, unele răspunsuri, ai, vin prin tine. Și normal că nu ne place un astfel de adevăr. Pentru că avem tendința, ne place să punem responsabilități la alții. Adam, ce ai făcut? Femeia care tu ai pus lângă mine. Tu ai pus lângă mine. Ne place doar alții să fie responsabili. Noi nu fim responsabili pentru nimic. Îmi pare rău, din moment ce te-ai născut și ești om aici pe pământ, ai anumite responsabili. Că vrei, nu vrei. Vrei să le înțelegi? Bine. Nu vrei să le înțelegi? Poporul pierde din lipsa de cunoștință. Ce l-a apucat pe Elisei să se pună peste copil? Dar se ruga la Dumnezeu. Pe avea o înțelegere foarte clară a ce se întâmplă. De aceea, diavolul vrea în continuare copilul Dumnezeu să creadă că totdeauna totul o să cadă din cer. Plicul spiritual, s-a dus, ok, așteptam să se întoarcă. Și atunci, ok, poți să trăiești cum vrei, oricum răspunsul nu vine prin tine, o să vină din cer. Din moment ce înțelegi că răspunsul vine prin tine, automat acordezi, curăți vasul, pentru că înțelegi că dacă vine răspunsul și vasul nu e cum trebuie, nu o să poți să experimentezi răspunsul. Cei care ați fost la zi de post, deja știți, am vorbit despre asta. Dar ar trebui doar să fie un reminder pentru voi. Și rugați-vă să mai avem alte zi de post. Și uite ce se întâmplă. Biblia zice așa, la versetul 34 la sfârșit, și trupul copilului s-a încălzit. Ce a încălzit trupul copilului?
ceva ce era în Elisei. Elisei a plecat, a mers încoace încolo prin casă, apoi s-a suit iarăși și s-a întins peste copil și copilul a stăutat de 7 ori și a deschis ochii. Când a ieșit, ok, nu mai am timp să vorbesc despre asta, dar a ieșit, a mers încoace încolo prin casă. De ce? Apoi se întoarce, se pune din nou peste copil și copilul se trezește. Iată, se întâmplă această minune pentru că cineva a înțeles că unele lucruri vin din cer, iar alte ori slanina vine de pe pământ. Ai, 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 ai. Oh, Seigneur. Il s-a chemat pe Geazi și a zis, cheamă pe Sunamita. Geazi a chemat-o și a venit la Elisei care a zis, ia-ți fiul. Dar această minune s-a produs în spațiul care l-a creat ea, camera de sus. Răspunsul a venit din pântecul, din interiorul casei ei. Dumnezeu să ne dea înțelepciune. Que Dieu te bénisse.